Hai, ține sus pe el. Dacă cade, nu ți-o ierță și dacă vrei să cade și să-și o emănește. De ce nu pleacă? Păi el venea aici. De ce nu pleacă să nu-l mai enervezi? Uite, nu mai pleacă acum. Stăm cu el să-l filmeze așa că stă. Să cade acum. Tu știi de când te netăiește? Soi. Pus sus de tot. Soi. Ia, fii atent, ia. Băi, că-ți care dracu ăla în cap, te-ai potolit. Uite-te la el, la tine. Pisoi, hai vină cu așa, hai. Pisoi, Tu știi cum pun odată? uite-te aici pe dracu. Oale. Pisoi, bă, lasă-l. Lasă-l că mănâncă un kil de bani acum, de-al dracu. Pisoi. Hai vină cu asta să dau băbănuși de tine. Iar alunegă. De-al dracu. Dar era ție al dracului. De ce nu pleacă? De ce nu pleacă? Băi, e al dracu, știi că e al dracu.